discutam dimineață cu un prieten foarte drag și îmi spunea de știrile care circulă sau știrea care a circulat zilele trecute, chiar ieri, dacă nu mă înșel, cu un copil închis în casă și mi s-a părut extraordinar de frumoasă știrea asta și am putea să o asemănăm oarecum și cu politica pe care o fac guvernanții în ziua de azi. Și e o întrebare pe care putem să dezbatem foarte mult după cât îi mai lăsăm singuri închiși în casă sau singuri închiși la guvernare. Că s-ar putea, din câte văd eu, de fapt, s-au trezit singuri acolo și nu prea știu ce să facă. Câteodată țipă, devin pompiere sau alte dăți dau foc la casă, ceea ce se cam întâmplă și la noi în ziua de astăzi. Nu reușim să vedem nimic în bine în orașul ăsta și nu numai. Eu nu fac altceva decât sper că voi reuși să reaprind o speranță, sper că reușesc să atragă, să conving alți oameni să vină și să vadă că ușile acestui partid sunt deschise, iar împreună să reușim cu toți membrii PNL, foști membri PNL, actuali membri PNL, dar și viitori membri PNL, să reușim să fim uniți, să construim o echipă și să facem într-adevăr ceva care să se vadă pentru acest lucru.